Salutați, bine au găsit la un... Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Poate vedeți că am... Oricum, vedeți că am o tămână pentru că am alt skin. Trebuie să-l vedeți. Uitați-vă. Un skin de un creeper. Cu mâini și cu timer. Poate vedeți că această scabie e făcută. Și de ce sunt eu pe survival? Pentru că m-am văzut în alte episoade pe creative. Am făcut, să știi. Și, da. Acum sunt pe survival. Ok. Aici mă casă numărul. I-am dat lui... După cum vedeți, i-am dat ce vrea lui ăsta. După cum vedeți, bine, n-am făcut un episod când am construit eu astea. I-am dat orice vrea. A înseamnă că dacă e X și e roșu înseamnă că e gata, dar... Da. După cum vedeți, am niște chestii aici. Chestiile astea inspirate le-am de la un zombie. Nu, glumesc. O să batem și într-un minigame. O să nu mai jucăm un minigame aici, pentru că am băgat un mod. Am învățat să fac modul și nu o să mă vine să credeți că am găsit 16 diamante. Da, am făcut rost de ele. În România era lavă și după aia am zis, bă, what? Am găsit. Și ziceam, bă, hai să, că poate găsesc diamante. Și, apropo, le-am găsit. Și, da. Am zis să mai mă joc cu el. Aveam 5. Pe aia am mai găsit vreo 7 într-un cufăr, într-un chest din ăla și 4 într-un alt chest, într-o casă foarte modernă. Să mâncăm și noi ceva dacă mi s-a dus un pic hangarul, eu nici n-am văzut. Uite un cățel, ăsta e cățelul meu. Merg pe la magazin, merg peste tot, așa că o să mâncăm azi niște cartofiori. Neam. Bine, și cupurile de-astea arată diferit, adică uacii, nu voi mă uitați că am astea că le-am de la ce dacă vine de ea la mine, eu îi de sfințesc, efectiv. O să, noaptea asta o să dormi, nu o să fac așa pe tine ăsta, dai așa, pentru că am învățat cum să o fac în noaptea. O să dormim ca să mă respawnez aici, pentru că am muncit foarte mult la asta, nici nu vreau să o faceți. Bine, poate vedeți, dar o să vă ia 3 ore, dacă vreți să vă zic. Eu așa am făcut. Mi-am luat 2 ore. Și asta și o să ne mai jucăm și... Bine, 2 mini... Tu ce vrei, mă? Că știu că ăștia au niște chestii destul de bune. Tu vrei totul cu smeralde, mi-a place o gheață. Dar de ce mi se vede așa ecranul? Mi-a place foarte mult Minecraft, dacă trebuie să vă zic. Și astăzi m-am bătut cu un zombie de apă. Fix acum 2 minute înainte să finez. Și m-am speriat de el, pentru că, da, m-a spus că eu m-am bătut cu exploziile și nu mi-a fost frică de el. Dar odată ce am intrat în apă, direct mi-a apărut la în ochi și mi-a dat... Deci nu vreți să mă imaginați. Bine, dacă vreți să vă dau un sfat, să nu vă faceți niciodată vreo sabie de aur, pentru că eu odată pe Craftsman am fost foarte... Mi-a dat un schem foarte mare, adică nu vreți să știți ce schem. Mi-a dat un schem. Că odată am fost pe survival, pe Craftsman. Am găsit aur într-o mină și mai era nici măcar nu existau monștri. Și mi-am craftat o sabie, nu un topor, și m-am jucat cu el. Și
După aia mi s-a dus în 2 minute, mi s-a dus acel topor. Adică în 2 minute a fost papa. Pentru că aveam nevoie de niște lemn pentru o chestie de mea. Adică vreau să fac o piscină și mi-a reușit până la urmă. Numai că acel topor mi-a dat seama că nu e bun și l-am mai ascultat pe verișoarul meu care îl cheamă. Și dacă vreți să știți, mă cheamă Carol, dacă nu știați în alte de-astea. Poate m-am mai zis în episod, nu știu, am uitat, pentru că uit foarte repede. Și mintă, am făcut un cântare și poate mă trebuia acea chestie cu apă. Ei bine, această chestie e un jacuzzi care puteți să dați așa. Bine, un jacuzzi e mult mai mare decât ăsta. E de 10 ori mai mare decât o cadă sau de 10.000 de ori. Nu știu cât. Avem și 6 foi. Bine, poate mă întrebați cum am făcut eu ăsta de aici. Bine, am luat niște chestiile care îmi trebuie și după aia am făcut adică m-am dus pe creativ și după aia gata. Și m-am dus aici și am craftat asta pentru că nu merge să o craftez așa. Dar nu mă lăsa și mie mi se pare foarte de cum arată acesta. Chestia asta. Și după cum vedeți, uitați-vă și voi. O să căutăm noi aici niște armurii de cal, să vedeți cum arată acum. Aia de diamond. Dacă o găsim, uite, de asta de lemn. Ia să văd cum arată torsul, fix la fel ca un craftsman. Deci calul. Deci chiar, cum se zicea. Ce vrei, mă? Da, n-am găsit nimic. N-am găsit armură pentru că n-am de cal. Asta ne dăm un pic pe creativ, după cum vedeți. Și o să vedeți cum arată acum armura de diamond. Yes. Yes, good morning. Dacă vreți să vă faceți și voi asta, o să mă văd cum de pe un minigame foarte ciudat. Da. Pentru că minigame-ul ăla te ajută cu acea creștere. Deci că am dat pe creativ. Bine, nu vă... Uite, vedeți că și aici să fie asta așa? Adică oriunde arată. Uite ce ciudat arată. Aia asta, uite cum arată. Ce ciudat arată celelalte chestii. Adică uitați-vă cum arată asta, cum arată asta. Adică arată extrem de ciudat. Și asta, eu încă nu m-am obișnuit cu ele, pentru că e prima... Bine, și ieri am jucat aici. Așa. Bine, m-am obișnuit, dar n-am. Da, acum vorbim mult despre chestia asta. Bine, vedeți că eu pot să dau cu o ramă. Uite, chiar acum o să dau, să mă vedeți, dar după aia o să opresc, să nu vă supărați. Uite, stați. Apare în 2 secunde. Și nu mi-apare. Stați, să nu permiteți. Gata. Am dat cu ramă. Bine, am făcut niște chestii, dar nu putem să mă aud. Uite, așa arăt eu. Acum așa arăt. Și dați un avion. Dați un pic să văd un avion. Haide așa. Dați-o și voi. Da, și acum nu vorbim despre chestia. Acum hai să ne jucăm. Fără ramă. Bye bye. Gata. Deci am scos rama pentru că da. Am vrut doar să vă arăt cum arată, că poate ați uitat că eu n-am mai filmat de mult. Chiar vă zic, adică n-am mai filmat de mult. Mă băi, coronavirus și asta nu supăr.
Hai să mergem la plimbare cu cățelul chiar. Hai să mergem. Am 13 zaste și de prost. Les. Mai... Stai că mai întâi trebuie să-l... Așa, acum ales. Numai câine vină la plimbare și să mă apere pe vreme. Acum cu o lesă mă plimb și dați să-mi arăt tot mai ușor. Stați un pic că aici e război. Hai, domnule! Hai, domnule cățel, să veniți după mine. Oh, yeah. Bine, dacă îl dai drumul și nu le culesă, cred că face scandal prin casă, dar... Că dați, eu am încercat asta pe ecran. Cățel bun e. Da, scuze, am uitat că fac episod. Da. Dar, uite. Bă, noi ne-am oprit, bă. Am uitat că fac episod. Da, scuze. Nu, scuze, cățel. Scuze, n-am. Les. Să mergem la plimbare. Le bătăți la un moment pentru că îmi făcea scandal. Da? Hai să mergem acasă, pentru că s-a făcut noapte. Acum o să dormim aici. Ne ducem direct în camera, așteptăm să se facă noapte. Deci asta a făcut apus. Hai cățel. Poate să omorâm. La mine așa sit. Și acum o să dormim fără nicio problemă. Leave bed. Noi dăm leave bed. Acum o să vă arăt acel minigame. Revenim când intrăm pe minigame. Iată că am revenit. Acum o să dăm pe tine ca să facem și acum o să mă respawnez cu chestiile mele, adică vreți să vedeți. O să mă omor. Scap 16 diamante. O să mă omor și vedeți că cum a murit respawn. Și m-a dat cu chestiile mele. Adică uitați-mă și voi de mătele. Nu e o păcăleală sau ceva. Puteți să vă jucați minigame-ul ăsta. Și m-am învățat cum să vezi pe Ridif. Sau n-am postat episodul ăsta. Nu mai știu, pentru că eu nu mă uit la episoadele mele de pe YouTube, adică văd cine se uită episoadele lui de pe YouTube. Da. Ca în asta am eu inventat. Ce amuzant. Poate vreau să restin ce se fac diamantele. Ei, bine, diamantele se fac din așa ceva. E într-un cub de diamant.
Da. Eu și o formă din asta. What? Am făcut rost de diamante. Și o să mă văd și dacă mă întâlniți cu mine și v-ați luat telefonul și aveți Minecraft instalat, vă învăț cum să faceți rost pe acest minigame de rost de aceste chestii. Stai că eu pe pe shift. Am să face crame, bun. Și aici un om. E bine, m-am întâlnit cu oamenii ăștia și nu-mi dă nimic. Sare. Uite, să vedeți. Vedeți în 2 secunde. Am să vedem mâine, dar uitați-vă ce-mi dă. Și aici numai feluri de blană cu câte un smerald, adică what? Eu am blană, stai un pic, eu am blană. N-am cum se zice? Mă sună în continuu și o să-l sun ca să nu mai mă sune în continuu. După ce mi se pot. Și nu o să ne mai jucăm pe All Stars, pentru că nu mai e în chef și pot să mă joc cu prietenul meu. Mama, de cum filmezi, ești nebun. Bine, mai filmăm un pic și după aia gata și pot cu prietenul. Și noi o să ne oprim aici. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și nu uitați să vă abonați. Și noi ne revedem data viitoare. Știu că nu o să vă placă, pentru că o să mă învăț cum să faceți acea chestie și pa, magice să faceți dacă vreți. Și dacă vă place, la revedere.